Salut! Vă mulțumim pentru achiziția boilerului electric Tesi Modeco Cloud. Noi, de la echipa Tesi, am creat acest video pentru a vă ajuta cu setarea dispozitivului de comunicare Wi-Fi incorporat în boiler. Aplicația este disponibilă atât pentru telefoanele smartphone și tablete cu sistemele de operare Android prin magazinul Google Play, încât și pentru dispozitivele bazate pe iOS prin magazinul App Store, căutând-o cu cuvinte cheie Tesi Cloud. În urma instalării și lansării aplicației, puteți selecționa limba interfeței din meniul cu 24 de versiuni lingvistice. Pentru a utiliza aplicația, este necesar mai întâi să vă înregistrați ca utilizator. Trebuie să completați adresa dumneavoastră de e-mail, o parolă pentru acces la cont și numele dumneavoastră. Verificați adresa dumneavoastră de e-mail pentru un nou mesaj primit de la noi și faceți un click pe link ca să confirmați contul dumneavoastră. Se va deschide o fereastră nouă cu confirmarea că contul dumneavoastră a fost activat. Apoi, trebuie să vă conectați la rețeaua Wi-Fi a boilerului. În acest scop, deschideți fereastra cu rețele Wi-Fi disponibile la dispozitivul dumneavoastră smart și selectați din lista rețeaua boilerului care începe cu literele TCH. După ce ați reușit să vă conectați, se va deschide automat o fereastră pentru acces la setările boilerului. În cazul în care aceasta nu se întâmplă, scrieți în browserul dispozitivului smart adresa dumneavoastră de IP 10.0.0.1, de unde veți accesa la interfața de control. Cu ajutorul butonului în partea dreaptă de sus, puteți selecta limba preferată. Pentru ca boilerul să fie accesibil prin internet, trebuie să-l conectați la rețeaua Wi-Fi din casa dumneavoastră. Din meniul principal, selectați Setări, apoi Conexiune Internet și apăsați Căutare. Selectați rețeaua dumneavoastră de Wi-Fi și scrieți parola cu care ați protejat-o. Se recomandă utilizarea de criptare WPA sau WPA2, dar în cazul în care aveți un router mai vechi, utilizați criptarea WAP. În urma conexiunii reușite, pe afișaj va apărea inscripția conectat la internet. Pentru ca calculatorul puterii consumate să poată funcționa corect, este necesar să înscrieți volumul boilerului dumneavoastră. În acest scop, din meniul principal, selectați Setări, apoi Volum. Din meniul derulant puteți selecta volumul boilerului dumneavoastră în litri, după cum a fost indicat și pe plăcuța de identificare a aparatului. Salvați setările prin apăsarea butonului Salvează. Este important să setați timpul serverului. Din meniul Setări, selectați data și ora. Din meniul derulant, selectați în ce țară sunteți și apăsați butonul Salvează pentru a confirma setările. După aceea, trebuie să conectați contul pe care l-ați creat la început, selectând din meniul principal Setări, apoi mytesi.com și introduceți adresa de e-mail pe care ați folosit-o pentru a vă înregistra, numele dumneavoastră și numele aparatului. Salvați setările prin apăsarea butonului Salvează. După prima intrare în rețeaua Wi-Fi a boilerului, vă recomandăm să setați o parolă pentru mai multă siguranță. Din meniul Setări, selectați Conexiune locală, glisați butonul Oprit până la apariția Pornit și în câmpul Cheie introduceți o parolă cu 8 până la 40 de caractere fără intervale. Apăsați butonul Salvează pentru a salva parola. Odată introdusă, parola poate fi modificată prin aplicație. Pentru a continua, este necesar să opriți conexiunea cu rețeaua Wi-Fi a boilerului și să selectați rețeaua Wi-Fi din casa dumneavoastră. După ce deschideți aplicația și introduceți datele dumneavoastră, se va deschide meniul pentru acces rapid, de unde puteți seta diferite regimuri de funcționare a boilerului. Este necesar ca boilerul să fie pornit pentru a putea selecta printre diferitele regimuri de funcționare. În regimul control manual puteți seta temperatura dorită a apei prin glisarea butonului la dreapta sau la stânga. În regim de încălzire, pe afișaj apare inscripția Încălzire, iar la atingerea temperaturii dorite, inscripția Gata. În regimul programare săptămânală puteți seta programul de lucru al boilerului în timpul săptămânii. Este suficient să faceți un click pe pictograma P1, și pentru a vedea graficul, trebuie să faceți un click pe fereastra informațională.
Prin butoanele glisante puteți seta temperatura apei pentru fiecare zi a săptămânii și pentru fiecare oră a zilei. Aparatul dumneavoastră are trei programe incorporate care pot fi schimbate cu ajutorul pictogramei P1, 2, 3. Ca să vă fie mai ușor, în loc să calculați care este temperatura necesară, puteți selecta pictograma OM, cu care să setați ușor și rapid numărul de persoane care vor utiliza apa caldă. Toate cele trei programe săptămânale pot fi modificate în conformitate cu preferințele și obiceiurile dumneavoastră. În regimul EcoSmart, boilerul creează un algoritm propriu de funcționare, garantând economisirea de costuri cu energia și păstrarea confortului în timp de utilizare. După ce ați selectat regimul de funcționare, în cadrul săptămânii aparatul studiază obiceiurile dumneavoastră și creează singur un program săptămânal, asigurând cantitatea necesară de apă caldă atunci când aveți nevoie, reducând costurile dumneavoastră de electricitate. Cu ajutorul indicatorului puteți urmări temperatura apei în orice moment. Dacă vă schimbați obiceiurile adeseori, aparatul nu va putea elabora un algoritm precis și în acest caz puteți folosi regimul EC1 pentru un nivel ridicat de confort, în care de asemenea se va realiza economii de energie, dar într-o măsură mai mică. Puteți activa acest regim prin apăsarea pictogramei. În caz că nu sunteți mulțumiți de funcționarea aparatului în regimul EC1, puteți selecta următorul nivel de confort, regimul EC2. În cazul în care planificați să lipsiți de acasă pentru o perioadă mai mare decât o zi, puteți activa regimul vacanță. Este suficient să introduceți după câte zile vă întoarceți, ora la care trebuie să se activeze aparatul și temperatura estimată a apei, după aceea apăsați butonul pentru confirmare și astfel boilerul dumneavoastră inteligent va ști când vă întoarceți și vă va asigura apă caldă. La activarea funcției Boost, boilerul va încălzi apa la temperatura maximă posibilă de 75 de grade Celsius, fără să modifice algoritmul de lucru al regimului respectiv de funcționare. În urma atingerii temperaturii maxime, aparatul trece în mod automat la regimul anterior de funcționare. De asemenea, puteți consulta puterea consumată selectând pictograma calculator. Dacă doriți, puteți utiliza butonul Reset și atunci aparatul va începe din nou să calculeze puterea consumată. Dacă la afișaj se vizualizează ERR, aceasta înseamnă că a apărut o eroare a controlerului și trebuie să vă adresați la un service autorizat. Dacă aveți mai multe aparate, puteți utiliza opțiunea de grupare. Din meniul principal, selectați pictograma din partea dreaptă de jos a aparatului respectiv. Va apărea o fereastră în care trebuie să introduceți numele grupului și să apăsați butonul Adaugă în grupă. În cazul în care doriți să mai adăugați un alt aparat, repetați etapele. Fiți atenți ca numele grupului să fie introdus corect, fiindcă în caz contrar, se va crea un nou grup și nu veți atinge efectul de grupare. În cazul în care ați efectuat operațiunile în mod corect, pe afișaj veți vedea o listă cu toate aparatele din grupul dat, în ordine alfabetică. Prin controlul primului aparat sunt controlate și toate celelalte aparate din grup. Pentru a elimina unul sau mai multe aparate dintr-un grup, selectați pictograma din partea dreaptă de jos a panoului grupului și lângă fiecare dintre aparate apare simbolul șterge. Prin apăsarea simbolului veți scoate aparatul din grupul respectiv și acesta va apărea ca un aparat aparte. În cazul în care doriți să întoarceți setările din fabrică, trebuie să țineți apăsate cele două săgeți ale panoului de comandă pentru aproape 10 secunde și setările boilerului vor fi resetate. Tessie, it's impressive.